Hai. Fă-ți animație. Vrac, coaie, am pus să fim așa ca un film porno. Să-mi bag pula în gura ta, Andreas. Să-mi bag pula în gura ta, Andreas. Ce-ai făcut? Ce? Ce? Băi, băi! Ce? Ieși afară după server, Andreas, te rog. Ieși afară după server. Că nu pot să termin jocul fără tine. Ieși afară după server, te rog. De ce? Bă, stai, Imogen, stai așa, nu încă. Mă auzi? Ieși afară după server, Andreas. Yes? Trebuie să fie 3 sau ce? Da, coaie, nu pot să-l termin cu Andreas. Hai. Gata. Bă, host not responding! Băi, Ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Bă, mă dă afară de pe server, ce host not responding. mi-a dat crash. Imogen, băga-mi și pula în gura ta, nebunesc, zic că n-a dat crash. Mi-a dat crash cu aia, uite eroarea pe ecran. Uite eroarea pe ecran. Jesus fucking Christ! Jesus fucking... Nu se poate, mă. Nu se poate, mă, omul, așa ceva. Băga-mi și pula în căcatul să ne joc, îi dau refund. Dar de ce refund sau că la... A, nu pot să dau refund că ne-a luat 8 ore să-l terminăm și ne-a dat crash la final, futu-ți morții, mătite, infecție de joc. Cu Skirly 2 care a lătrat pe tot parcursul jocului ca să moară la final înnecat de gaz. Și... Skirly scândură care s-a dus Băi, vă vine să credeți așa ceva, mă, oameni buni? Se aude urât ce spune cineva. Jesus fucking Christ. Jesus fucking Christ. Ai, omule. Voi vă dați seama că am încercat cu Paula să terminăm vreo 7 luni de zile jocul ăsta și mie mi-a dat eroare la final? Mi-a dat eroare la final. Mamă, ce bine, pula, că mamă, că-mi făceam, mamă, dacă ajungeam și până acolo să-ți dea acolo eroare și nebuneam. Măcar dacă dea la ciups. Imogen. Incredibil. Pune măcar, bă, pune filmarea pe YouTube să Alo? Bă, fă ăsta, nu, eu termin jocul, pat, pula în el, jocul terminăm acum. Doamnă, suntem 4 proști care am încercat să terminăm un joc. Bă, refă lobby-ul, să vedem unde ne dă. Unul a murit de 500 de ori, unul a dat rage, a ieșit din joc. Un prost, la final, i-a dat eroare și al patrulea prost a ținut după prostul principal. Uite, asta vor 20 de euro de la vorbește la botine, să moară. 20 de euro de la tine. Mulțumesc mult din suflet, views, nu mai zic nimic. Omule, refă jocul. morții noștri. Te rog frumos, refă jocul, hai să jucăm. Hai să-l terminăm, că e ora 2. Du-te, mă, de aici, mă. Nu, eu cu Imogen.